Astăzi am hotărât să-mi încalț conduri de scoici, să-mi iau toiac de lumină, să mă răsucesc amețitor ca un vortex temător de la cer până la pământ, de la ploaie la cuvânt și la macii supărați, picicoare și bărbați. Până n-or mai ști de mine, de oglinzi și de smochine și de puncte cardinale, doar cu Dumnezeu pe cale. Pășesc fios, în casa sfinților, în casa legământului cu viața, aici. Mă întâlnesc cu tine, tu, leagăn al cuvântului dintâi, tu, poem tămăduitor al zilelor mele umbrite de întrebări. În flacăra lumânării stă neatinsă iubirea divină. Eu, în genunchi, ating cu fruntea cerul și se face lumină. Voi scrie că am intrat în liniștea din timp, în taina de dincolo de moarte. Doamne al meu și al tuturor, primește-mă în cartea gândurilor tale.